Salutare tuturor! Astăzi ne vom ocupa de acest BMW. O să-i schimbăm planetara care e ruptă, o să-i schimbăm filtrul de benzină, o să avem de demontat, de pus la loc și astăzi o să îi schimbăm și pompa de înalte, pentru că tot dă limb mode.
we fight, unite. Every beat's a heartbeat, pulse of the night. We're tuning the streets, making wrongs turn right. Wanna turn it up, feel the heat, we're alive. Tuning the rhythm, we hustle and strive. On the edge with the crew, keeping the vibe. Drop it low, this life's our drive. DJ spins, taking control. Voices rise, we're reaching our goal. Mixed up, mashed up, power untold. From the bass to the mic, bold, cold soul. We got the street life, fast life, no fear. Every sound that calls, let's make it clear. Together we fight, let the rhythm steer. Turn it up, cause our moment's here. Tuning in the world, tune the vibe. Living loud as the turntables ride. One mic, two hearts, we're unified. Hit it hard in the game worldwide. Turn it up, feel the heat, we're alive. Turn it up, feel the heat, we're alive. Turn it up, feel the heat, we're alive. Tune in the rhythm, we hustle and strive. On the edge with the crew, keeping the vibe. Drop it low, this life's our drive. Am dat pompa jos. E prins aici cu 3 șuruburi. Trebuie dai admise jos. Furtune. Modulul ăla. Da, pompa e prins în 3 șuruburi. Asta e pompa nouă. Da. Cu modul pe ea cu tot. Și o să o punem acum și vedem. Sper să nu mai dea. Și o să schimbăm și senzorul de presiune care e aici. Bun, am schimbat pompa de înalte. Așteptăm pe senzorul de presiune. O punem totul la loc și mergem să-i facem o probă. Sper să nu mai dea limp mode, că în momentul când se încălzește, după vreo oră așa, după ce s-a încălzit, ca lumea, dă limp mode. Un mic sfat. Aici se strânge de la, de la centru spre exterior, ca să nu se strâmbe. La admisie se strânge de la interior spre exterior, ca să prindă garnitura ca lumea, să nu avem probleme după. Bun, am montat totul la loc. Acum o să... Unde-i cheia? Să șterg erorile. Să șterg erorile. Trebuie să ștergem erorile. Să vedem ce erori mai are. Da, nu prea se vede o cameră pe cameră. Dar avem 2, 4, 5 erori. Motor electronic, map thermostat activation, boost pressure, control, dezactivat. Remoda. Așa. Escape. Escape. Erase the code. Including the yes. Code have successful. Așa. Mai dăm o dată să vedem ce. Gata, au dispărut toate. Bun, revenim. Am primit planetara. Oh, nu aici. Ce, mă? Ah.
planetara nouă, cea veche, și a venit și filtrul de benzină. O să-l schimbăm astăzi și pe ăsta. Ne apucăm de treabă. Am băgat planetara. Trebuie să prind acolo în spate. În spate, vedem, avem de pun niște brațe.
ready to do, ready to add it, ready to do, ready to add it, ready to do. Just show me a sign. Show me a sign. Lost in city lights now, searching for a sign. Someone who can feel this, match this heart of mine. I've been chasing shadows, calling out your name, calling out your name. Is this all a game? Searching for your flame, baby. What's your frequency? 'Cause I can't tune you in. Are you lost inside the noise, drowning in the din? Just show me a sign. Show me a sign. Show me a sign. Am terminat de montat. Nu știu dacă se focalizează acolo. Are 6 șuruburi. Pus totul la loc. Strângem planetara. Gata, am terminat cu tot, am pus roata, am strâns la cuplu. Acum ne apucăm de filtru de benzină. O să dăm bancheta jos, de aici din spate. La prima oară cred că o să montăm mașina și o să revin. Desfacem 4 șuruburi cu 10. Are o mufa. Asta așa. Bun, după ce am desfăcut cu 10 și aici la pompa de benzină. Băgăm returul sau turul, nu mai știu care ăla. Aveți nevoie de cheie specială pentru a o desface. Pun 21 în cap. Și se desface. Trebuie desfăcut și la pompa de benzină, că trebuie scos turul de pe el. Decolectat turul și are două furtune care vin pe pompa de benzină pentru răcire. Și pe partea cealaltă la fel. Un mic sfat. Care schimbați filtrul la 335. Aici pe capăt îi puneți un colier din ăsta de plastic. Stați un pic.
Așa. Ca să stea unul lângă altul, când îl tragi pe la primul, acolo în rezervor, să o fie mult mai ușor. Acum punem filtrul la loc, care vine băgat pe aici și trebuie să iasă în partea cealaltă. Să o filmez după aia cum mai ești. Era sau e foarte important să schimbați garniturile astea, că altfel celelalte vor crăpa. Să le schimbați și la una și la alta. Facem un call start. Gata, am terminat, am pus totul la loc, am și pornit, cum se poate vedea, nicio eroare, nimic. Și acum o să mergem mai târziu în probă. Facem test drive, merge, să știu cheia asta, cheia de la Lamborghini. Da, de la... Cutia schimbă, merge Planetara. Mi-a fost frică că nu e același model, dar se potrivi perfect. Cam atât. Tot avem erori. Schimbăm pompa înapoi. Și ne vedem săptămâna viitoare. Dați și voi un like, subscribe și lăsați un coment care știe. Am pus pompă de benzină nouă, filtru nou de benzină, pompă nouă de înalte. Fluctuează pe 2 injectoare, dar nu cred că sunt injectoarele. Cu pompa veche merge bine, cu asta dă misfire. Ne auzim săptămâna viitoare. O zi faină. Pa, pa!